Yeah, check, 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 yeah, check, check. Ce înseamnă Hristos? Cel uns, trimis de Dumnezeu, rege, preot, profet adevărat. Ascultă bine, frate, hai să vezi de ce îl vrem pe el. În vechiul legământ erau unși, regi, preoți, profeți, toți rânduiți. Hristos înseamnă unsul lui, Mesia promis, adevărul viu. Regii pământului se ridică complot împotriva Domnului, împotriva unsului său. Dar planul lui nu poate fi frânt. Psalmul 2 spune clar, el domnește pe pământ. Iisus este Hristos, regele meu. Iisus este Hristos, trimis de Dumnezeu. Rege, preot, profet, adevăr etern. Iisus este Hristos, Numele suprem. Adam a căzut, am fost înșelați, slujitori ai minciunii legați de păcat. Dar Dumnezeu a promis un salvator, sămânța femeii zdrobește capul celui rău. Hristos a venit, nu e doar un nume, a distrus lucrările întunericului din lume. Fiul lui Dumnezeu s-a arătat ca să rupă lanțuri, Satan înfrânt. Iisus este Hristos, regele meu. Iisus este Hristos, trimis de Dumnezeu. Rege, preot, profet, adevăr etern. Iisus este Hristos. Toți am păcătuit, asta e real, dar El a plătit prețul. Jertfă total, nu să fie slujit, ci să slujească. Viața Lui răscumpărare cerească. Păcatul ne-a separat de Tatăl din cer, dar El a deschis drumul, singurul adevăr. Eu sunt calea, viața, adevărul. Prin cruce a fost dus la capăt planul. S-a isprăvit, El a spus pe lemn. Lucrarea e completă pentru totdeauna, amin. Iisus este Hristos. Asta proclam.